Dimitrie Cantemir, primul savant român cu recunoaștere internațională. Prealuminatul și preanvățatul Dimitrie Cantemir, principe al Imperiului Rusesc, domn ereditar al Moldovei, dând o pildă precât de demnă de laudă, preatât de rară, și-a închinat numele ilustru cercetărilor științifice, iar prin adeziunea sa, societatea noastră a dobândit o nouă strălucire și o podoabă neîntrecută. Astfel anunța Academia de Științe din Berlin alegerea savantului în rândurile sale. Numele lui Dimitrie Cantemir figurează și pe frontispiciul Bisericii Saint-Geneviève din Paris, alături de alte nume importante ale culturii europene, între care amintim pe Racine, Leibniz, Newton. Dimitrie Cantemir a petrecut în exil la Istanbul un deceniu și jumătate, învățând limba turco-osmană și studiind civilizația și istoria otomană. A căpătat credința că vremea sultanilor trecuse și atunci când a ajuns domnul Moldovei, s-a grăbit să încheie un tratat secret cu țarul Petru I, prin care îi jura credință în schimbul garantării domniei ereditare a Moldovei în familia Cantemireștilor. Învățătura savantului și realitatea politică s-au dovedit a fi foarte diferite. Armata țarului intrată în Moldova este înfrântă la Stănilești și Cantemir, cu 4.000 de însoțitori, iau drumul pribegiei. Unii dintre boierii și slujitorii care l-au însoțit au revenit în Moldova după o vreme. Nu și Cantemir, care nota, dulce este dragostea moșiei. Avea să se întoarcă în țară după 20 de ani. Spirit enciclopedic, Cantemir a abordat multiple domenii, a fost istoric și ne-a lăsat scrieri despre vechimea și originea românilor, continuând opera lui Miron Costin cu Hronicul vechimei a romano-moldovlahilor. A fost geograf și etnograf și ne-a lăsat descrierea Moldovei sau texte de mare valoare despre campania țarului în Caucaz. A fost filosof și ne-a lăsat Divanul sau Gâlceava înțeleptului cu lumea și o lucrare de filosofia istoriei despre creșterea și descreșterea monarhiilor în general. A scris primul roman alegoric autobiografic din literatura română, Istoria ieroglifică. A scris un tratat de istorie a muzicii otomane și a realizat primul sistem de notare pentru muzica otomană. Lucrarea care i-a adus faima universală rămâne istoria Imperiului Otoman, al cărei manuscris original a fost descoperit de academicianul Virgil Cândea în biblioteca de la Universitatea Harvard din Cambridge. Despre această scriere, marele orientalist Josef von Hammer-Purgstall afirma: puține cărți s-au bucurat vreodată de o asemenea faimă, și adăuga că reprezintă o autoritate în tot ce privește evenimentele istorice, moravurile și limba turcilor. A fost una dintre cele mai căutate lucrări în epocă, iar istoricul britanic Arnold Toynbee spunea că era cartea pe care și-a dorit-o toată viața în bibliotecă. Istoria Imperiului Otoman era recomandată drept cea mai bună asupra subiectului în enciclopedia lui D'Alembert și Diderot. Fiecare din generațiile culturii noastre moderne și contemporane a cerut o asemenea ediție completă a operelor lui Dimitrie Cantemir. Fiecare din ele a deplâns nerealizarea ei până la capăt, scria Virgil Cândea. Să sperăm că o asemenea generație se va naște până la urmă. Istoria românilor în 100 de momente esențiale, un proiect Radio România Regional, ediția aniversară la 100 de ani de la înfăptuirea României Mari, vă așteaptă și mâine cu un nou episod. Toate filmele le găsiți pe site-ul eualegromânia.ro și pe canalul de YouTube al campaniei.